Ai căpșuni frumoase în grădină. Tufele sunt verzi, florile au legat bine, fructele se umplu și unele încep deja să se înroșească. Te uiți la strat și te gândești că în câteva zile începe culesul adevărat. Dar ridici frunzele și vezi problema pe care o cunosc foarte mulți grădinari. Un fruct este moale pe dedesubt, altul are un puf gri, al treilea ieri părea perfect, iar astăzi este apos și se rupe în mână. În momentul acela apare panica. Trebuie stropit repede cu ceva, trebuie salvată cultura, trebuie găsit un tratament pentru putregaiul cenușiu. Dar aici este partea pe care trebuie să o înțelegem foarte clar. Când pe căpșună a apărut deja puful acela gri, fructul nu mai poate fi salvat. El trebuie îndepărtat imediat ca să nu îmbolnăvească și fructele din jur. Putregaiul cenușiu la căpșuni nu este o problemă care se rezolvă așa. Vezi un fruct bolnav, stropești, iar fructul se face din nou sănătos. Nu funcționează așa. Scopul nostru nu este să vindecăm căpșuna stricată. Scopul nostru este să oprim boala înainte să se răspândească prin tot stratul. Bună ziua, dragi grădinari! Astăzi vorbim despre putregaiul cenușiu la căpșuni, de ce apare, ce greșeli îl grăbesc și ce putem face concret ca să păstrăm cât mai mult din recoltă. Fără sperieturi, fără rețete amestecate la întâmplare și fără sfatul acela periculos de a turna orice pe plante. Vom lua lucrurile simplu. Ce fructe se îndepărtează, cum se pune mulciul, cum se udă corect, când folosim produse biologice și ce facem dacă boala a apărut deja. Primul lucru important este acesta. Putregaiul cenușiu iubește 3 condiții: umezeală, aerisire slabă și fructe moi, coapte sau aproape coapte. Dacă stratul este foarte des, fructele stau pe pământ umed, frunzele rămân ude mult timp după ploaie, iar fructele bolnave sunt lăsate sub tufă, putregaiul cenușiu se simte ca acasă. Boala este provocată de o ciupercă. De multe ori o veți auzi numită botrytis. Sporii ei pot rămâne pe frunze vechi, pe resturi vegetale, în sol, pe fructe bolnave și în mulci vechi. Ea nu apare din senin. De obicei este deja acolo și așteaptă momentul potrivit. Iar momentul potrivit vine foarte repede. A plouat 2 zile. Fructele s-au udat. Frunzele s-au lăsat peste ele ca un capac. Aerul nu mai circulă în interiorul tufei. Temperatura este moderată. Nopțile sunt răcoroase, umiditatea este mare. În multe zone din România, mai ales în lunile mai și iunie, exact așa arată vremea după ploi. Dacă fructul este deja copt sau are o mică lovitură, ciupercii nu îi trebuie mult. Uneori sunt suficiente 1 sau 2 zile ca o căpșună normală să se transforme într-o masă moale, gri și apoasă. De aceea mulți spun: ieri totul era bine, iar astăzi jumătate din fructe sunt pierdute. De fapt, boala era deja aproape, doar că vremea i-a oferit condițiile perfecte. Prima greșeală este să așteptăm până apare puful gri. Aceasta este una dintre cele mai frecvente greșeli. Omul se uită la strat, vede fructe verzi, flori, frunze multe și nu face nimic. Se gândește: când apare problema, atunci tratez. Dar cu putregaiul cenușiu nu putem lucra așa. Când apare puful gri pe fruct, ciuperca a intrat deja în țesutul căpșunii. Puful de la suprafață nu este începutul bolii, este deja faza în care ciuperca produce și împrăștie spori. Adică fructul nu este doar bolnav, ci devine o sursă de infecție pentru celelalte. Ce facem? Toate fructele cu putregai cenușiu se culeg imediat. Nu se lasă pe strat. Nu se aruncă printre rânduri. Nu se lasă pentru mai târziu. Mai târziu, acele fructe vor împrăștia și mai mulți spori. Strângeți fructele bolnave separat și scoateți-le din grădină. Nu le puneți într-un compost rece, care nu se încălzește bine. Într-un astfel de compost, ciuperca poate supraviețui și se poate întoarce în grădină. Și încă un lucru foarte important. Nu judecați rezultatul după fructele care sunt deja bolnave. Ele nu se vor face bine. Judecați după fructele noi, care se dezvoltă după ce ați curățat stratul și ați redus riscul de infecție. A doua greșeală este să lăsăm fructele direct pe pământ. Aceasta este una dintre principalele cauze ale putregaiului cenușiu. Căpșuna se coace, devine mai grea și se lasă direct pe sol,
iar solul, după ploi sau după udare, rămâne umed. Pe el sunt resturi de plante, spori și noroi fin. Apoi vine ploaia. Picăturile lovesc pământul și stropesc fructele. Așa se formează un lanț foarte simplu. Sol ud, stropi murdari, fruct umed, putregai cenușiu. Cât timp fructele stau pe pământ, riscul rămâne mare. Ce facem? Avem nevoie de mulci, nu pentru decor, ci ca barieră între sol și fructe. Cea mai simplă variantă este paiul curat. Puneți un strat de aproximativ 5 până la 7 cm, nu doar o pudră subțire aruncată printre frunze, ci o așternere reală, astfel încât fructele să stea pe ceva curat și relativ uscat, nu pe pământ. Se pot folosi și ace de pin uscate. Căpșunile preferă un sol ușor acid, iar acele de pin se potrivesc de obicei bine. În plus, nu se lipesc atât de repede într-o masă compactă precum iarba proaspăt cosită. Se poate folosi și agrotextilul, mai ales în grădinile mai mari, unde vrem mai puține buruieni și mai puțin contact între fructe și sol. Dar aici este un avertisment important. Nu puneți sub căpșuni un strat gros de iarbă proaspăt cosită, mai ales lipit de inimioara tufei. Iarba proaspătă începe repede să fermenteze. Dedesubt se face cald, umed și fără aer. În loc să protejeze, creează o pernă udă și închisă, exact ce îi place putregaiului cenușiu. Dacă folosiți iarbă, lăsați-o întâi să se ofilească la soare, apoi puneți-o într-un strat subțire, fără să o îngrămădiți la baza plantei. La mijlocul tufei trebuie să fie aer și uscăciune, nu umezeală și miros de putred. A treia greșeală este stratul prea des. Căpșunilor nu le place când tufele sunt atât de apropiate încât aerul nu mai poate circula printre ele. Din exterior, stratul poate părea foarte frumos, verde, bogat, plin de frunze. Dar în interior, după ploaie, umezeala rămâne mult timp. Frunză peste frunză, tije florale ascunse, fructe jos la umbră. Soarele ajunge greu acolo, aerul nu se mișcă. Pentru noi pare doar un strat bogat. Pentru putregaiul cenușiu este un loc ideal. Ce facem? Stratul trebuie aerisit. Nu cu ventilatorul, desigur, ci prin plantare corectă și curățare sanitară. Dacă tufele sunt foarte dese, îndepărtați frunzele vechi, bolnave, îngălbenite sau cele care stau lipite de pământ. Nu trebuie să smulgeți toată planta până rămâne goală. Asta ar fi un stres inutil. Dar frunzele care sunt negre, uscate, pătate, culcate pe sol sau care acoperă fructele trebuie eliminate. Și stolonii trebuie controlați. Dacă nu aveți nevoie de răsaduri, nu lăsați mustățile peste tot. Ele consumă hrană și îndesesc plantația. Tufa devine mai aglomerată, umezeala crește în interior, iar riscul de putregai devine mai mare. Dacă plantația este veche, tufele s-au îndesit mult, fructele sunt tot mai mici, iar putregaiul apare în fiecare an, problema nu mai este doar vremea. Probabil stratul trebuie reînnoit. Plantațiile vechi se aerisesc mai greu, acumulează infecții și se îmbolnăvesc mai des. A patra greșeală este udarea de sus. Mulți udă căpșunile cum se nimerește, cu stropitoarea peste frunze, flori și fructe. Sau pornesc aspersorul și se bucură că tot stratul s-a udat uniform. Pentru frunze pare plăcut, pentru putregaiul cenușiu este un cadou. Ciuperca are nevoie de suprafețe umede. Cu cât fructul este ud mai mult, cu atât riscul de infecție este mai mare, mai ales când căpșunile încep să se înroșească. Ce facem? Udăm la rădăcină. Cea mai bună variantă este picurarea. Ea duce apa în sol, dar nu udă fructele și frunzele. Dacă nu aveți irigare prin picurare, udați atent cu stropitoarea, fără jet puternic și fără să împrăștiați apa peste fructe. Udați printre rânduri sau la baza tufei. Cel mai bun moment este dimineața sau prima parte a zilei. Așa, umezeala de la suprafață are timp să se evapore până seara. Udarea seara peste frunze este o idee proastă, mai ales când nopțile sunt răcoroase. Planta intră în noapte udă. Aerul stă pe loc, temperatura scade, iar putregaiul cenușiu primește multe ore de condiții perfecte. A cincea greșeală este excesul de azot. Aici mulți își creează singuri problema. Primăvara vrem căpșuni puternice și verzi, așa că începem să dăm mult azot. Gunoi de grajd, găinați, macerat de urzică, îngrășăminte azotate și tot ce avem la îndemână. Tufa chiar devine frumoasă. Frunze mari, închise la culoare, suculente. Dar sub această pălărie de frunze, fructele se aerisesc mai greu. Țesuturile devin mai moi, mai apoase.
Umiditatea din interiorul tufei crește. Dacă după aceea vin ploi, putregaiul cenușiu se dezvoltă mai repede. Asta nu înseamnă că azotul este complet interzis. Căpșunile au nevoie de hrană, dar nu oricât, nu oricând și nu în orice situație. Ce facem? Primăvara, hrănirea trebuie să fie moderată. Dacă tufele sunt slabe, palide și cresc greu, le putem ajuta. Dar dacă plantele sunt deja puternice, cu frunze mari, foarte verzi, iar florile sunt puține, nu mai adăugăm azot. În timpul înfloririi și al formării fructelor, nu este momentul să turnăm macerate foarte concentrate și îngrășăminte azotate puternice. În această perioadă, contează mai mult umiditatea echilibrată, aerisirea, mulciul și o nutriție fără exagerări. Ideal ar fi să știm ce sol avem, să cunoaștem aciditatea, nivelul de fosfor, potasiu și materie organică. Dar în practică nu toată lumea face analize de sol. De aceea, fără analiză, recomandarea sigură este aceasta. Nu încercați să tratați putregaiul cenușiu cu cenușă, bicarbonat, var sau hrăniri repetate la întâmplare. Nu alcalinizați solul fără să știți ce faceți. Căpșunile preferă un sol ușor acid, nu un sol pe care îl schimbăm mereu după fiecare sfat auzit. Dacă nu știți exact cum este solul, mergeți pe măsuri sigure. Mulci, curățare, udare la rădăcină, aerisire și produse biologice potrivite. Acestea lucrează direct împotriva putregaiului și nu strică echilibrul solului. A șasea greșeală este să lăsăm frunzele vechi și resturile suplante. Putregaiului cenușiu îi plac resturile vegetale. Frunze bătrâne, tije uscate, fructe rămase de anul trecut, mulci putrezit, orice este umed și lipit sub tufă. Primăvara ne spunem că vom curăța mai târziu, dar căpșunile pornesc repede în vegetație, frunzele acoperă solul, iar apoi ajungem greu la resturile de dedesubt. Infecția rămâne acolo. Ce facem? La începutul primăverii, când solul s-a zvântat și putem intra în grădină, curățăm frunzele uscate, tijele vechi și resturile putrezite. Nu smulgem tufa. Doar curățăm atent baza plantei și spațiile dintre rânduri. După recoltare, facem din nou ordine. Scoatem frunzele bolnave, mulciul vechi dacă este putrezit, fructele stricate și resturile de tije. Nu lăsăm toate acestea să ierneze pe strat. Cu cât intră mai puține resturi infectate în iarnă, cu atât vom avea mai puține probleme în sezonul următor. Acum să vedem ce funcționează cu adevărat împotriva putregaiului cenușiu. Primul lucru este mulciul. El separă fructele de sol și reduce stropii care pot duce infecția pe căpșuni. Paie curate, ace de pin, agrotextil, iarbă uscată în strat subțire, toate sunt mai bune decât pământul gol sub fructe. Al doilea lucru este aerisirea. Tufa nu trebuie să fie un ghem ud. Aerul trebuie să poată trece printre plante. Frunzele vechi și stolonii inutili se îndepărtează. Plantația nu se lasă să se îndesească. Fructele bolnave se culeg imediat. Al treilea lucru este udarea corectă. Udăm doar la rădăcină. Nu stropim florile și fructele. Cel mai bine dimineața. Fără băltire, dar și fără să lăsăm plantele să sufere de secetă. Al patrulea lucru este protecția biologică. Aici sunt utile produsele pe bază de Bacillus subtilis și Trichoderma. Căutați produse biologice autorizate pentru grădinărit și citiți întotdeauna eticheta. Bacillus subtilis este o bacterie benefică. Ea colonizează suprafața frunzelor, florilor și fructelor, concurează cu ciupercile patogene și ajută la ținerea sub control a putregaiului cenușiu. Dar este important să înțelegem ceva. Produsele biologice nu sunt apă magică. Ele conțin microorganisme vii. Dacă le pregătim greșit, efectul va fi slab. Nu le dizolvați în apă foarte rece și puternic clorinată direct de la robinet. Clorul poate afecta bacteriile benefice. Mai bine folosiți apă lăsată la decantat. Poate fi apă la temperatura camerei sau puțin călduță, nu fierbinte. Apa prea caldă omoară microorganismele vii. Pregătiți produsul conform instrucțiunilor, lăsați-l puțin timp să se activeze, dacă eticheta permite acest lucru, apoi stropiți seara sau dimineața de vreme. Nu stropiți în soare puternic. În perioada de înflorire și de formare a fructelor, tratamentele biologice se fac regulat. De obicei, la 7 până la 10 zile. Dar cel mai important este să respectați instrucțiunile produsului. După o ploaie puternică, protecția trebuie adesea repetată.
pentru că o parte din microflora benefică este spălată. Tricoderma lucrează mai mult în sol și în resturile organice. Este o ciupercă benefică, care concurează cu agenții patogeni din stratul superficial al solului și ajută la reducerea presiunii bolilor. Tricoderma se aplică mai ales pe sol, pe mulci, la început de sezon și după curățarea stratului. Produsele pe bază de Bacillus subtilis se folosesc mai ales pe partea aeriană, adică pe frunze, flori și fructe, în perioadele cu risc. Nu este obligatoriu să amestecați totul în aceeași stropitoare. De multe ori este mai bine să le folosiți separat. Tricoderma pentru sol și mulci. Bacillus subtilis pentru partea de deasupra solului. Acum să vorbim despre așa numitele remedii populare. Foarte des, pentru putregaiul cenușiu, se recomandă bicarbonat, iod, permanganat sau alte soluții antiseptice. Sună convingător, pentru că ne gândim că un antiseptic omoară ciuperca. Dar în grădină lucrurile sunt mai complicate. O soluție prea slabă de multe ori nu face aproape nimic ciupercii. O soluție prea puternică poate arde frunzele, florile și fructele, iar țesutul ars sau rănit devine apoi o poartă de intrare pentru infecții. Bicarbonatul mai are o problemă. Poate împinge solul spre alcalin, iar căpșunile cresc mai bine într-un sol ușor acid. Dacă turnăm bicarbonat mereu, riscăm să nu rezolvăm putregaiul, dar să creăm probleme de nutriție. De aceea, nu transformați stratul de căpșuni într-un laborator. Putregaiul cenușiu nu se rezolvă prin stropiri cu tot ce avem în casă. Se rezolvă printr-un sistem corect. Acum să vedem ce facem pe etape. La începutul primăverii, zăpada s-a topit, solul s-a zvântat, iar tufele abia pornesc. În această perioadă îndepărtăm frunzele vechi, tijele uscate, resturile putrezite și tot ce a stat sub plante din anul trecut. După curățare, putem aplica pe sol un produs pe bază de tricoderma, conform instrucțiunilor. Nu este un tratament instantaneu, ci o metodă de reducere a infecției din strat. Practic, ajutăm solul să fie ocupat de microorganisme utile înainte ca boala să prindă putere. Înainte de înflorire, căpșunile formează boboci, iar tufa devine mai deasă. Acum verificăm dacă frunzele nu stau ca o pătură peste mijlocul plantei, dacă rândurile nu sunt închise și dacă nu avem prea multă frunză veche. Punem mulciul. Nu așteptăm să înceapă fructele să putrezească. Mulciul se pune din timp, înainte de coacerea masivă. Dacă vremea este umedă, putem începe tratamente preventive cu produse pe bază de Bacillus subtilis, mai ales dacă anul trecut ați avut putregai cenușiu în grădină. Înflorirea și formarea fructelor. Aceasta este perioada cea mai sensibilă. Florile, fructele tinere și căpșunile care se coc sunt foarte vulnerabile. Dacă plouă des, riscul crește brusc. În această perioadă, udăm doar la rădăcină. Nu udăm florile și fructele. Avem grijă ca tufele să fie aerisite. Fructele bolnave se scot imediat. Produsele biologice se aplică regulat, conform instrucțiunilor. Cel mai bine dimineața de vreme sau seara. După o ploaie puternică, repetăm tratamentul când frunzele s-au zvântat. Coacerea și recoltarea. Culegeți căpșunile des. Nu așteptați ca fructele prea coapte să se înmoaie pe tufă. O căprășună prea coaptă este o pradă ușoară pentru putregaiul cenușiu. Toate fructele lovite, moi, apoase sau cu început de putregai se îndepărtează imediat. Chiar dacă pata este mică, nu le lăsați până mâine. Dacă un fruct dintr-un ciorchine a putrezit și atinge alte fructe, verificați-le și pe cele vecine. Infecția pornește adesea exact din punctele de contact. După fructificare, nu abandonați stratul până la primăvara următoare. Curățați resturile bolnave, mulciul vechi dacă s-a degradat, stolonii inutili și frunzele bolnave. Dacă plantația este bătrână și se îmbolnăvește puternic în fiecare an, gândiți-vă la reînnoire. Uneori este mai simplu să faceți un strat nou, cu răsaduri sănătoase, decât să salvați în fiecare sezon o plantație veche, deasă și plină de infecție. Acum, ce facem chiar acum dacă putregaiul cenușiu a apărut deja? Mai întâi, culegeți toate fructele bolnave. Nu le păstrați din milă, ele nu se mai fac bune. Apoi ridicați fructele care stau direct pe pământ și puneți mulci curat.
Dacă mulciul există deja, dar este ud, lipit și miroase a putred, înlocuiți-l cel puțin în zonele cu cele mai multe probleme. După aceea, răriți ușor tufele. Îndepărtați frunzele vechi, bolnave sau culcate pe sol. Nu rupeți tot ce vedeți, dar lăsați aerul să intre în interiorul tufei. Opriți udarea peste frunze și fructe. De acum, doar la rădăcină. Cel mai bine dimineața. După ce ați scos fructele bolnave și ați aerisit stratul, aplicați un produs biologic potrivit, de exemplu unul pe bază de Bacillus subtilis, conform etichetei. Nu stropiți pe plante ude, chiar înainte de ploaie. Așteptați ca frunzele să se zvânte și tratamentul să aibă timp să acționeze. Nu hrăniți acum căpșunile cu azot puternic. Dacă putregaiul a pornit deja, nu avem nevoie să împingem planta într-o creștere fragedă și apoasă. Și țineți minte ideea principală. Putregaiul cenușiu este o boală a condițiilor. Nu îi plac fructele curate și uscate, aerisirea bună și lipsa resturilor infectate. În schimb, iubește umezeala, tufele dese, pământul ud și fructele prea coapte, ascunse sub frunze. Scrieți în comentarii dacă aveți putregai cenușiu la căpșuni și când apare cel mai des la voi, după ploi, în tufele prea dese sau spre finalul recoltei când fructele se coc prea tare. Iar dacă vreți să vorbim mai departe despre îngrijirea căpșunilor în grădinile noastre, abonați-vă la canal. Ne revedem curând!